Din lumea celor care nu cuvântă, după Emil Gîrleanu. Sărăcuțul. S-a iscat un vârteșca din senin și a pornit o tehui peste câmp, cuți și livezi, luând cu el tot ce găsea mai ușor în cale. De pe o ramură luă un cărăpuș mititel castaniu, cu aripile fragede, cu ochișorii ca două neghiniți. Vârtejul și-a făcut gustul și în mijlocul unui drum de țară, lângă o curte, a lăsat tot ce luase baltă la pământ. Cărăbușul căzu pe o bucățică de hârtie albă și rămase acolo amețit. Când s-a trezit din amețeală, cărăbușul văzu venind din capătul drumului un cucoș țanțoș, cu pieptul în platoșă, cu pintenii ascuțiți. Cucoșul s-a apropiat, s-a uitat cu un ochi la cărăbuș și a trecut mândru înainte. "Am scăpat," gândi cu bucurie cărăbușul și se întoarse după cucoș, dar încremenit de spaimă. Din celălalt capăt al drumului venea un curcan. În dreptul cucoșului, curcanul se înroti, își roșii bărgelele, cucoșul scoase pieptul în afară, își forfecă aripile, își dădeau pinețe. Deodată, de după un gard, sări mare un păun. Păunul s-a apropiat de cărăbuș, l-a răsturnat cu jocul pe spate, apoi iar l-a întors cum îl găsise și, lăsându-l, își văzu de drum. Cărăbușului nu-i venea să-și cadă ochilor că mai e în viață și încercă să zboare. În clipa aceea, un pui de sturs, mai mărișor ceva decât o nucă, zbură spre el și cărăbușul se pregăti să-i dea ziua bună. Dar stursul se lăsă lângă bucățica de hârtie, deschise pliscul, apucă la cum cărăbușul și hap-hap îl înghiți, sărăcuțul cărăbuș. De pe gard, o vrabie ce-și așezase puișorii să privească întâmplările cărăbușului își luă zborul, strângându-și odraslele ce duceau în minte o învățătură mai multă. Sfârșit. Fricosul. Iarnă. Noapte lucie pe o lună ca din povești. Copaci de zahăr, câmp de cristal, iaz de oglindă. Uriașul policandru al cerului își aprinde pe rând luminile. Viețuitoarele pustietății sunt împătate de farmecul acesta. Iar iepurele a zbuchit-o la jucat. Ascultând, ispitind, a ieșit tiptil din curătură și, a ajuns la margine, a văzut întinderea lucie de zăpadă și a început să sară de bucurie. Pe marginea unei vâlcele se opri și să se odihnească. Răsări luna și iepurașul împietrit de groază. Pe lângă el se întinse pe pământ o arătare cu două coarne grozave. Iepurașul o zbughi la goană, se prăvăli în vale de-a dura, se sculă și o luă apoi de-a dreptul tăind câmpul. Se opri în stuhăria iazului și de-abia suflând se ghemui cu ochii închiși, să nu-și mai vadă umbra. Sfârșit. O rază. S-a desprins raza din ghemul ei de aur și a rătăcit prin senin, căutând pe ce să se oprească. Într-o poiană găsi urma copitei unui cer plină de apă, dar un lup i-o sorbi. Pe un câmp, o grămadă de oameni prăfuiți, osteniți, ducând pe umăr puștile cu spângile ascuțite, merg la oaltă. Raza-i urmărește. Deodată, un sunet de gloarnă. Călătorii se opresc, își îndreaptă trupurile, privesc iscoditor și crunți, scot puștile. Și într-o clipă, dimpotriva lor, alți oameni se arată. Dușmanii se aruncă unii spre alții, puștile răzbubuie, spâncile se înroșesc în piepturi. Înfiorată, raza călătorește. poposește într-un salon cu femei și bărbați sorbind ceaiul, ascultând muzica unei pianiste. Se furișează și se oprește într-o mahala sărăcăcioasă la o colibă. Lângă fereastra mică, o mamă își leagă în copilașul bolnav. Raza pripeagă se topi în lacrima aninată de geana mamei. Copilașul o zări, întinse mânușița spre obrazul mamei și zâmbi ușor. Sfârșit. Nedespărțite. Toamnă. Pădurea fumegă. Negurile se lasă perdăluind zările. Paserile se rotesc în înalt, se deșiră, își aleg călăuzele și se duc. Un stol de turturele a întârziat. Peste lungi, deasupra rariștilor, printre proprii înalți, fac un ocol mare de jur împrejurul păduricii. O pereche rămâne în urmă. Ajunge deasupra râului, dar un bubuit de pușcă curmă sporul unuia ce cade, rostogolindu-se în undele lui. Stingerul, soțul, urmărește puțin storul, apoi se întoarce, caută îngrijorat și, pe apa tulbure, își vede tovarășa. Sub cerul fără soare călătoresc trei, stolul, pierzindu-se în zare, pasărea moartă mânată de valuri și porumbelul ce se rotește, urmărindu-și soția. Sfârșit.